Salut și bine ați venit la Ora de Sport. O știre aparent banală, prezentată de Antena 3 CNN, m-a frapat. De ce? Poate ați văzut-o, poate nu. Cei mai mulți cred că le-a scăpat, poate, ceva deosebit din această știre. O doamnă, Veronica Ungureanu din Constanța, a participat la crossul de la Alba Iulia, unde a și câștigat locul 3. Până aici, nimic deosebit, un lucru banal. Mulți participă, puțin câștigă, dar ceea ce este deosebit și de admirat este că doamna are venerabil la vârstă de 92 de ani. Să rămână, doamnă, și mă închină fața dumneavoastră. Așa cum spuneați și în prezentarea, în interviul pe care vi l-a luat reporterul, nu aveți 92 de ani. Eu zic că aveți 29 de ani, așa cum ați început să spun. Vă felicit, vă doresc multă sănătate și să nu abandonați niciodată, indiferent de situație. Încă un fapt deosebit, această doamnă este născută în 6 noiembrie, în aceeași zi în care sunt născut și eu. Deci, o fi o genă cu acest 6 noiembrie. Doamna e născută în 30, eu sunt născut în 50. Ne desparte 2 ani, doar atât. Eu am 27, doamna 29. Deci, să ne bucurăm de viață, să ne bucurăm de sport și să fim sănătoși. Pentru că, într-adevăr, uitați-vă la doamna, să vedeți la 92 de ani ce poate să facă. Vă doresc o zi bună și numai bine!